Vreau să vă întreb câți cumetri și cumnați aveți în primărie angajați? Da, sunt viceprimarul municipiului Suceava și mi se pare normal să răspund în primul rând sucevenilor pentru anumite subiecte, aspecte din spațiu public și fac acest lucru întotdeauna cu plăcere pentru că de felul meu sunt o persoană sinceră și deschisă și transparentă. Mi se pare acest lucru normal atunci când sunt lucruri care țin de administrația locală, când sunt lucruri care nu țin de viața privată sau de, bineînțeles, familiile unora sau altora. Și cu toții, indiferent că ocupăm sau nu vremelnic o funcție, chiar dacă suntem persoane publice, avem și o viață privată. Și la un moment dat, tot familia e cea mai importantă. Am văzut și eu în spațiu public fel de fel de acuze a unora care intră cu bocanci în viața oamenilor și nu știu ce doresc, vor să-și facă campanie, caută să se agațe de unii să-și facă imagine, poate au văzut și ei sondajul de opinie și de aceasta, și faptul că răspândesc informații false în domeniul public, până la urmă internetul este un domeniu public, știu eu că este sancționabil. Dar am să răspund acum pentru că au fost implicate și alte persoane care până la urmă n-au nicio treabă, ci faptul că lucrează în primăria municipiului Suceava și nu sunt persoane publice, nu am nicio rudă în primăria municipiului Suceava. Deci acest lucru să fie clar, deci nu am nicio rudă, nu am niciun grad de rudenie cu nimeni din primăria municipiului Suceava. Am avut foarte mare atenție, inclusiv atunci când până la urmă nu e nimic incompatibilitate sau conflict, dacă cineva vrea să vină să angajeze. Nu poate să vină să angajeze la primărie municipiului Suceava, că viceprimarul Harșovski lucrează acolo. Dar vă asigur că la acest moment nu am nici o rudă în primăria municipiului Suceava. Deci aceste informații false distribuite care au mers, au făcut ei o legătură cu un nume, dar e doar pur și simplu coincidență de nume mic, de prenume. Pentru că întrebarea era, până la urmă, dacă e o anumită persoană cumnat cu mine. Eu am doi cumnați, pe unul îl cheamă Marius, dar niciunul din ei nu lucrează în primăria municipiului Suceava și nici în domeniul public. Deci asta am vrut să vă spun, pentru că până la urmă e bine să dai răspunsuri, dar să înțelegem cu toții că cu toții de aici de la masă și sucevenii, viața privată e viața privată și trebuie respectat. V-ați angajat rudele în primărie, n-ar mai fi vorba de viață privată. Deci, dacă repet, asimilați cu rudele și fin, cu mătri. Deci, încă o dată, ca să fiu clar, rude și afini. Deci, nu am rude și afini. Afini, că sunt gradul de rudenie de sânge și afinitate de pe deci, soție. Nu, dacă v-am spus că nu, nu. Deci, eu cred că am responsabilitatea cuvintelor și v-am spus. Iar faptul că, dacă aș fi angajat, că în primul rând, angajările în primărie se fac prin Serviciul Resurse Umane în baza unor concursuri. Dar, repet, nu e cazul. Dar ca cineva să sufere cu ghilimele de rigoare sau nu pentru faptul că Harșovski e viceprimar și nu are voie să vină la un concurs, nu e normal. Dar, repet, am fost foarte atent în acest punct de vedere pentru că știți că umblă acest lucru prin spațiul public de mult timp. Da? Cu toate că, repet, sunt foarte mulți care s-au căsătorit cunoscându-se pe aici sau înrudit, nu știu, dar, repet, și ca să ne fie clar pentru întrebarea de acolo la domnul Tibi, nu am nicio rudă și nicio grad de afinitate cu nimeni din primăria municipiului Suceava.